Dragilor, ce mai faceți? Astăzi am pregătit un nou videoclip pentru voi. Vreau să vă arăt revista mea cu Soy Luna. Am doar una ediția 10, adică e a 10-a revistă, cred. Asta înseamnă, deși, da, am doar revistă, dar mă rog. Și de fapt vă arăt 3 lucruri. Nu, două, scuzați-mă. Bun, deci, prima dată vreau să vă arăt că aipul acesta făcut de mine cu Soy. Bine, eu doar am lipit acestea. Biele vista le-am luat. Pentru că mai am și aici. Uite ce scrie asta, biele cu Soy. Da. Bun, mă scuze, am strântat și nu vreau să... Așa, aici am pus un mă și un de la Mateo și Luna. Și aici e Mateo și Luna împreună. Aici e doar Mateo singur, aici e Luna singură. Și pe spatele acestui sticker era gura Miro, doar că eu am decis să fac cu Luna, pentru că Luna e cea mai bună, deci na. Știu că a venit acum în noștri de albia, dar nu-mi place deloc. Au furat actori din Soy Luna. Știu că și Soy Luna a furat actori din Violeta, doar că a luat actori, nu a furat, doar că, na, nu știu ce să zic. Nu-mi place deloc, e cam urât. Și cam a furat interpretarea lui. Cam, adică și la lui Violeta, adică Violeta are două prietene și Bia are două prietene. Și da, a furat și de la Bizarre, pentru că e cu filmulețe. Și apropo, toată lumea face filmulețe acolo și niciun și nici Manuel nu i-a făcut poză la sora ei, la Ana, să zicem. Așa, nu putea să-i facă o poză, nu-i putea, nu. Că atâtea filmulețe fac, dar o poză nu poate să facă, nu? Da. Bun, deci, să vă arăt revista Soy Luna. Aici scrie Soy Luna, Luna și Simon Mateo. Ana Jara, adică Gim. Vedeți și voi ce este aici? Tamara. Gaston. Iar Gaston. Aici e... Oh, scuze. Aici iar Gaston și Jim. Aici iar Gaston, Nina și Simon. Aici e Nina. Și aici scrie într-o echipă, nu există eu. Adică aici. Efort. Pasiune. Efort. Încurajează spiritul. Vedeți și voi ce scrie aici. Eu stau așa. Aici sunt stiluri cum se pot îmbrăca, de exemplu. Să vă spun. Trebuie să văd și eu aici. Deci, merge pantalonii aceștia. Deci, stați. Merge pantalonii aceștia cu tricoul acesta, cu Ivy Party. Vedeți? Se dă merge și cu Adidas și cu tenisii aceștia. Deci, e super cartea asta, revista asta. Bun, să trecem. Aici e de la creează tu singur. Eu mă uit și am dat like. Luna și Mateo fac un cuplu minunat. Mă uitați, aici e Petra. Aici, așa. Mai multe scurte despre Petra sunt aici. Aici e Jim cântând la chitară, cred. Jim și Ramiro. Petra, sunt loc de Petra. Jim. Mie îmi place de Jim. E drăguț. Bun, mie îmi place nici la final că dă lucruri despre Petra, doar că dacă dădea lucruri despre Soy și dacă se naștea pe mine, trebuie să zice, eu nu știu cât de tare era. Deci, serios, era foarte tare, pentru că și eu să mă ascultă mai și pe mine, sau măcar pe 10. Dar dă lucruri despre Petra aici. Și e naționalitatea, adică țara este din Argentina, zi de naștere 6 iulie. Vedeți?
naționalitate Argentina, zi de naștere 6 iulie. Și da, mie mi-a plăcut această revistă mult. Și zice așa. Da, cam asta a fost revista mea cu Serena și aceasta. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, subscribe și să vă abonați la canalul de YouTube. Pa, pa! Ne vedem data viitoare!